Bună ziua! Facem astăzi orez cu trufe și cu carne. Am aici chifteluțe. Am orez care l-am pus la muiat o jumătate de oră și pe urmă l-am spălat foarte bine. Am trufe, puțin unt, sare și piper. Cantitățile sunt toate opționale. Din compoziție de chifteluțe am făcut biluțe. Vă pun link-ul pentru compoziție. Să le prăjim în ulei fierbinte, dar nu foarte. Întoarcem și pe partea cealaltă. Să punem untul. Punem și din uleiul de trufe, puțin. Punem și trufele, prăjim puțin. Prăjim cam un minut. Adăugăm și orezul. Prăjim și cu orezul cam 3 minute, 4 minute. Punem piper, sare. Punem apă peste. Adăugăm și carne, care e deja prăjită. Trebuie cât să acoperim orezul cam cu un deget. Lăsăm să fiarbă prima dată 5 minute la foc mare, pe urmă dăm la minim și putem să acoperim puțin până este gata orezul. A fiert 5 minute la foc mare, dăm la minim. Acoperim și lăsăm să se facă. Este gata. Când am văzut că aproape e gata a făcut bobul, atunci am lăsat descoperit să se evapore dacă este apă în plus. Orezul nostru cu carne și cu trufe este gata. Așa arată. Cantitățile sunt toate opționale. Mulțumesc că m-ați urmărit și la revedere!